Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 8-12. De ce 8-12? Pentru că deja primele zile ale acestei săptămâni au trecut. Eu n-am putut să public din motive pur medicale, așa că consider că putem recupera, ca să zicem așa, ce a mai rămas din această săptămână. Deci va fi lectura pentru perioada cuprinsă între 8 și 12 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă sprijiniți, care mă înțelegeți și care așteptați cu răbdare ca eu să revin atunci când se mai întâmplă și întâmplări de genul acesta în care eu chiar nu pot face lecturile, nu pentru că nu vreau, ci pur și simplu obligată de anumite probleme care apar în viața fiecărui om la un moment dat. Așa că mii și mii de mulțumiri pentru înțelegere, pentru susținere tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem cu ce ne surprinde ce a mai rămas din această săptămână. Interesant, interesant, încă una te rog, Vedem ce vine, ce este important de știut pentru voi. Dragii mei, se pare că voi sunteți într-o perioadă în care aveți nevoie de mai multă stabilitate, mai multă siguranță și eu aș mai spune că chiar puteți să vă simțiți oarecum un pic protejați, un pic ancorați în propria voastră viață vis-a-vis de o anumită situație și aveți așa ca un punct de sprijin destul de solid, fie el că e material, emoțional sau spiritual. Poate fi vorba de loc de muncă, de relație, de o resursă care vouă să vă ofere o anumită siguranță. De asemenea, faptul că avem și poarta asta îmi arată că vi se deschide o nouă oportunitate, un nou drum pentru voi. Se deschide o oportunitate nouă, un nou început, în mare parte aș spune legat foarte mult de o casă, de o familie, de mediul în care voi vă desfășurați activitatea și așa per general reprezintă o deschidere către o nouă fază, o nouă posibilitate care poate aduce desigur schimbări. Schimbări care apar chiar și ar putea fi, de exemplu, o schimbare venită chiar de la voi, de la o inițiativă personală. Dar cert este că e un semn că ceva nou începe. O nouă etapă se apropie. Așa că fiți atenți în această perioadă la ceea ce se deschide în viața voastră, mai ales ceea ce ține de partea asta personală sau de casă în mare parte. Este adevărat, avem aici o vrăjitoare. Avem o vrăjitoare care ne vorbește despre putere personală, dar în același timp, puterea personală, sau mai bine zis, magia puterii personale, ceea ce voi puteți transforma, pentru că arată resursele voastre. Sau ne mai poate vorbi de această energie de transformare prin voință proprie, dar și prin intuiție. Este posibil să apară anumite influențe ascunse. Posibil ca unele persoane să încerce să vă manipuleze subtil. E posibil de asemenea să apară
folosirea propriei voastre, așa cum am mai spus, propriei voastre magii pentru ca acest drum să fie viabil, ceea ce vi se deschide vouă să fie cât mai bun pentru voi. Acum, ne poate vorbi de asemenea și de apariția unei persoane care să aibă așa o energie foarte intensă, foarte misterioasă, care voi să o percepeți ca pe un soi de avertizare, da? Ca pe o avertizare și care va trebui să vă facă să fiți un pic mai atenți la anumite situații. Posibil dacă nu acordați atenția necesară, dacă nu vă ascultați intuiția, să întâlniți anumite obstacole create de intențiile ascunse ale altcuiva. Deci aici trebuie să aveți un pic de atenție în această săptămână. Eu mai degrabă aș spune că aveți putere personală, aveți intuiție, acționați cu înțelepciune, dar în același timp fiți atenți la cei oameni din jurul vostru, la energiile care vă înconjoară, protejați-vă dacă simțiți că într-un loc nu vă e bine sau o persoană vă dă așa o mala racea, cum spun spaniolii, vă ridică așa niște semne de întrebare pe care nu puteți să vi le explicați și încercați, cum să spun eu, să discerneți foarte bine în cine merită să aveți încredere și în cine nu. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Berbec în perioada 8-12 iulie. Știu că este o perioadă destul de scurtă, dar nu e o săptămână întreagă, dar asta nu înseamnă, nu, e un proverb care spune nu aduce anul, ci aduce ceasul. Haideți să vedem deci ce vine pentru dragii mei din Berbec, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun, și haideți să vedem pe plan avem un 6 de bâte, un succes, aș spune, sau o realizare. Hai să le facem un pic de loc. O realizare văd eu aici, pe plan profesional. Și atât bănesc, cât și pentru cei aflați într-o pereche, ceva aici important se întâmplă. Ce pot să vă spun? Avem foarte multă energie activă, masculină, yang. Avem de asemenea lucruri care nu se spun. Ar fi bine haideți mai întâi să le clarificăm, pentru că nu vreau să vă încurc și să le luăm așa capitol cu capitol. Clarificăm, te rog, Marea Preoteasă, pentru dragii mei din Berbec. Clarificăm Împăratul, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Perioada 8-12 iulie. Aici sunt multe lucruri. Clarificăm doiul de bâte. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să începem mai întâi cu partea asta profesională. Așa cum am mai spus, voi veți reuși să aveți un succes la nivel profesional și un succes destul de mare. De ce? Pentru că, așa cum bine vedem, avem forța, nu știu, zodia leu, dacă vă spune ceva, puteți avea în mod direct voi legătură cu această zodie pe ascendent, poate.
cu atât mai mult, dar nu este obligatoriu. Ce pot eu să vă spun? Acest 6 de bâte pe partea muncii îmi vorbește de o recunoaștere. De o recunoaștere poate pentru munca pe care voi ați depus-o, de o posibilă promovare, despre o părere pozitivă, o apreciere poate din partea colegilor, a șefilor sau pur și simplu un proiect la care voi lucrați din punct de vedere profesional începe să dea încet, încet rezultate vizibile, în așa fel încât efortul vostru să vă fie recunoscut, așa că este vorba de o energie pozitivă care pe voi o să vă motiveze să continuați, să vă dezvoltați mai repede și mai pe departe, da, pe termen lung, proiectele. De unde provine? Păi provine tot de la un succes anterior, să spunem așa. Avem forța de asemenea care îmi vorbește de faptul că voi ați abordat provocările pe care le-ați avut în domeniul ăsta al muncii, la muncă, da, în relațiile voastre cu colegii, cu șefii, cu asociații voștri, le-ați abordat cu mai mult calm, cu mai multă răbdare, ați încercat să gestionați conflictele fără să vă manifestați zgomotos, ca să spunem așa, sau să vă certați, ați încercat în permanență să folosiți un pic de diplomație, un mod de a comunica net, poate diferit de față de cum îl făceați înainte și alături de perseverența voastră ați reușit să terminați poate ceva destul de dificil care avea legătură cu cariera voastră profesională și în felul ăsta ați reușit poate chiar să vă rezolvați sarcini destul de complicate, să dați propriul vostru exemplu, de exemplu, uite ce mă repet, fac o repetiție. Deci prin propriul vostru exemplu le-ați arătat celorlalți de fapt că se poate sau cum ar trebui să se rezolve lucrurile. Dacă nu, poate ați rezolvat un proiect la care a trebuit să aveți răbdare, să depuneți un efort constant și în felul acesta, cu toată această răbdare, cu toată această stăpânire de sine și cu perseverența alături, ați reușit să aveți în primă fază un mic succes, după care împreună duc la această energie pozitivă în ceea ce privește munca. Dacă vorbim de partea bănească, avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă ne vorbește de un plan. Un plan bine stabilit, un plan vis-a-vis de o investiție, vis-a-vis de o anumită cheltuială în care voi analizați foarte bine atât prețurile, atât situația respectivă. Sunteți într-o perioadă, aș spune, în care nu vă mai grăbiți, nu vă mai aruncați așa cu ochii înainte și comparați ofertele. Căutați surse sigure de venit, în general nu mai acționați din impuls, nu mai acționați atunci când apare ceva foarte atractiv la prima vedere, o analizați. Chiar și vorbind de joburi, aș spune că nu vă mai aruncați, chiar dacă vi se promite nu știu ce salariu foarte mare și vi se ridică un semn de întrebare, începe să săpați, o faceți foarte abil, foarte intuitiv în același timp și am văzut acest lucru și din primele cărți. De unde provine toate aceste lucruri? Și încă un lucru important, nu mai dați din casă, sunteți într-o perioadă în care știi ce? Nu trebuie să știe de multe ori ce face dreapta cu stânga. Deci țineți pentru voi anumite informații importante în ceea ce privește situația voastră financiară, considerând că este mult mai înțelept așa. De unde provine? De la un 2 de cupe și de la un cavaler de spade. Doiul de cupe în această situație îmi vorbește de o anumită colaborare pe care voi posibil să o fie avut cu ceva timp în urmă, dar în care deciziile voastre ați acționat destul de rapid, mai ales cei care aveți poate și un ascendent într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, adică nu ați analizat, să zicem, foarte bine lucrurile, ați acționat destul de rapid, ați luat o decizie fără să, cum să spun eu, fără prea multă analiză.
în ideea că voi puteați rezolva o anumită problemă financiară foarte rapid, dar aceste lucruri, de fapt, pe voi v-au făcut să fiți mult mai înțelepți, să vă folosiți acea intuiție, acel instinct atunci când ți se pare ție că parcă e prea frumos ca să fie adevărat. Deci, în această perioadă este clar, veți analiza în profunzime tot ce ține de bani, și veți căuta numai acele tranzacții sau joburi stabile care într-adevăr să vă ofere un anumit venit, cel puțin sigur. Vă veți asculta instinctul când vine vorba de bani și mai ales dacă ceva pare prea riscant, e posibil chiar să nu vă aventurați. Mergem mai departe. Pe partea asta a relației. Aici sunteți voi. Da? Este arcanul major care vă reprezintă și care îmi vorbește de, cum să spun eu, grija pe care voi o aveți ca relația voastră și tot ceea ce ține de relația voastră să fie un loc stabil, să fie, cum să spun eu, să preluați poate anumite responsabilități pentru familia voastră, pentru relația voastră, să vă organizați timpul în așa fel încât lucrurile să meargă într-o direcție bună. De unde provine? E ca și cum te reîntoarce la valorile tale, la baza ta, ca și energie și cum vezi tu propria ta relație, propriul tău cuplu, cum îl vezi pe celălalt. De unde provine? De la o perioadă în care ați fost nevoiți, ați fost un pic blocați de situații destul de complicate, aș spune, cu spânzuratul aici. Aș zice că relația voastră poate a trecut printr-o perioadă de distanțare, o perioadă în care ați avut timp să reflectați foarte bine pe celălalt, atât pe voi cât și pe celălalt. Ați luat o pauză pentru a înțelege mai bine care era situația în acel moment, pentru a privi relația dintr-o cu totul și cu totul altă perspectivă. De ce? Pentru că avem acest 7 de spade care ne vorbește de situații în care poate nu s-a spus un anumit adevăr, a existat o lipsă de sinceritate. Cineva, ori voi, ori perechea voastră nu spunea chiar tot ce gândește și atunci au apărut aceste poate decizii, alegeri destul de dificile, semne de întrebare vis-a-vis de fidelitatea celuilalt sau de responsabilitatea celuilalt. Au fost lucruri care cumva v-au cam blocat. Dar avem un as de monede. Se pare că lucrurile nu rămân așa sau n-au rămas așa, cel puțin. De ce? Pentru că totuși planurile pe termen lung au început să apară și încet, încet a existat un sprijin reciproc. Eu cred că asta este cel mai important. V-ați dat seama atât voi cât și perechea voastră că e nevoie de doi în orice relație, e nevoie de doi și că responsabilitățile trebuie să împărțite de asemenea la doi. Un început care pe voi va ajuta tare mult cu acest 7 de bâte să mergeți înainte, chiar să treceți prin toate acele mici conflicte, toate acele mici provocări care nu au făcut altceva decât să vă testeze angajamentul chiar și prin, nu știu, diferența de opinie. Că voi ați avut unul, perechea voastră a avut o altă opinie la un moment dat. Dar se pare că lucrul acesta a fost o ocazie bună ca voi să vă consolidați și mai mult încrederea și respectul reciproc. Ne aflăm acum cu un 3 de bâte care ne vorbește de o relație care avansează, unde apar oportunități de creștere împreună, de planuri în comun, de proiecte în comun, de faptul că există un pic mai mult entuziasm și un pic mai multă încredere în ceea ce privește direcția către care se îndreaptă cuplul vostru, relația voastră. Toate aceste lucruri duc la acest împărat care ne vorbește de faptul că veți începe să vă organizați timpul împreună, să stabiliți reguli clare, să vă oferiți poate mai mult voi față de perechea voastră, mai multă protecție, mai mult suport concret
și cumva sunteți dispuși, chiar poate, nu știu, mai ales domnii sau chiar și doamnele, de ce nu, să vă aduceți contribuția, să sprijiniți relația, nu știu, făcând tot felul de lucruri casnice, de exemplu, sau pur și simplu să vă planificați viitorul împreună, să fie ceva mult mai deschis, sunteți hotărâți, sunteți energici, sunteți puși pe acțiune. În ceea ce privește cei care sunteți singurei, la voi, dragilor, avem un 2 de bâte, la voi există deja ideea de a ieși din zona de confort, de a nu mai stagna, chiar dacă poate nu vă lipsește nimic, aveți poate o situație financiară bunicică sau cel puțin stabilă, aveți, să zicem așa, partea asta materială a vieții nu vă lipsește, totuși gândul vostru începe încet să se îndrepte către ceva nou, către o relație, către cineva care să intre în viața voastră. De unde provine această dorință a voastră? Din câte văd eu aici, ați avut într-adevăr o realizare personală, cel puțin din punct de vedere bănesc, și avem aici un cavaler de bâte și un as de bâte. Ceva v-a incitat curiozitatea. Poate să fie o altă zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, sau pur și simplu aș spune că ceva, ori voi ați atras vreo persoană foarte dinamică, foarte aventuroasă, foarte spontană, ori voi pur și simplu ați avut o întâlnire neașteptată cu cineva care e la fel de plin de energie, poate la fel ca și voi, și care v-a incitat să explorați ceva nou, o relație nouă, să fiți mult mai curajoși, mult mai entuziaști, lucru care a dus la acest as de bâte. Trebuie să vă spun că voi, în primă fază, din ce văd eu aici, într-adevăr sunteți foarte atrași fizic față de cineva. O atracție fizică poate să fie reciprocă, posibil, dacă vorbim de încă o zodie de foc, poate să fie ceva trecător, de asemenea, asta rămâne de văzut și rămâne la latitudinea fiecăruia, dar ce pot eu să vă spun cu certitudine, este o atracție și o chimie între voi foarte puternică, care pe voi vă face cumva să ieșiți un pic din această bulă, acest cristal pe care vi l-ați construit și să vă gândiți cam cum puteți să abordați lucrurile pentru a, cum să spun eu, pentru a ajunge la ceva concret. Da, sunteți încă în faza aia de gândire. Există dorință, există atracție, dar depinde de voi dacă veți acționa sau nu. Surpriza săptămânii vine cu un 7 de spade. Ia să vedem cine îl aduce. Interesant aici, un 6 de spade. Dragii mei, surpriza săptămânii provine de la, nu știu dacă zodia, hai să vă spun zodiile. Am aici zodia Rac. De la cineva din trecut, dragilor. Mare atenție! Mare atenție, de ce? În această perioadă, în aceste puține zile care au rămas, trebuie să vă spun că o să vă cam dea bătaie de cap o anumită călătorie. Și e bine, intuitiv, probabil, o anumită călătorie, o anumită decizie importantă în care voi aparent sunteți hotărâți, dar, cum să spun eu, e ceva care vă dă cu virgulă. Și e vorba de ori de o situație din trecut, ori de un personaj din trecut. Poate să fie o invitație la un eveniment, indiferent cum, tind să cred că este vorba foarte mult de o călătorie, un drum. Mare atenție! De ce? Pentru că în acest drum, în această călătorie, cum să zic eu, avem, voi încercați să depășiți, să vindecați probabil, sau pur și simplu încercați să schimbați pozitiv ceva.
să reparați ceva, doar că toate aceste lucruri duc la acest 7 de spade. Și intuitiv, de asemenea, vă spun și vouă, avem două variante de care va trebui să țineți cont. Ori este o strategie ca voi să evitați ceva care este real, ori este o alegere riscantă și în care voi ar trebui totuși să fiți atenți, pentru că nu totul este ceea ce pare a fi. Pe de altă parte, ar trebui să vă folosiți inteligența, discernământul, pentru a evita anumite probleme care pot fi de natură, nu știu, mai ales dacă plecați la un drum, aveți grijă la bagaje, la tot ce ține de personaje de astea care apar și lasă că te ajut eu și lasă că, vai, dar cum? Las-o pe mine că te rezolv eu, pentru că totuși în această situație 7 de spade mie îmi vorbește de un furt, de o hoție, de o manipulare și am văzut acest lucru și în primele cărți. Deci, mare grijă în această perioadă, da? Pentru că din câte văd eu aici, cam astea sunt cele două mari late variante. Ori voi trebuie să dați dovadă de o strategie bine pusă la punct, să nu, cum să spun eu, să luați în calcul mai multe variante, ori pur și simplu trebuie să aveți un pic de atenție, pentru că nu tot ceea ce pare glamuros este și real. Luați-vă măsurile de precauție. Cum am mai spus, dar fiindcă avem și 6 de cupe aici, tind să cred că e ori o situație din trecut care revine, ori un personaj din trecut care va avea legătură cu, nu știu, ceva, un eveniment, o întrunire de mai multe persoane cunoscute, care chiar poate să vă dea o stare de bine aparentă, dar care duc involuntar la acest 7 de spade. Haideți să vedem și care este sfatul pentru voi, dragii mei, din Berbec pentru această perioadă. Găsește echilibrul. Găsește un echilibru între muncă, odihnă și partea asta de relaxare, da? Pentru că toate aceste lucruri te vor ajuta să ai mai multă energie, mai multă armonie și să fii mult mai productiv vis-a-vis de tot ceea ce faci tu în viața ta de zi cu zi. E ca și cum ai zice, ia-ți această doză de energie, de putere din pur și simplu a te odihni mai bine sau a nu te concentra doar pe muncă, doar pe făcut bani. Faceți-vă timp și pentru ce are nevoie sufletul, ceea ce aveți voi nevoie. Nu neapărat trebuie să fie lucruri care să coste saci de bani, pot fi lucruri simple, pot fi lucruri care vouă să vă aducă liniște, nu știu, să ascultați o muzică care vă place, să vă uitați la un film care vă place, să vă relaxeze, pentru că și așa trăim într-o agitație permanentă. Este îndemnul pe care vi-l face acest oracol al zânelor. Și important pentru voi, tocmai data de 8, posibil, sau cifra 8, are o conotație, se pare, importantă pentru voi. În această perioadă trebuie să vă spun că cifra 8, într-adevăr, are o energie yang, este o energie masculină, am văzut acest lucru chiar în majoritatea cărților. Asta îmi spune că trebuie să acționați, trebuie să o faceți, desigur, folosindu-vă și de intuiția voastră, dar și de discernământul vostru. Să fiți conștienți că fiecare acțiune pe care o faceți, nu, logic, are și anumite, aduce rezultate sau repercursiuni. Acum depinde de fiecare dintre voi. Găsiți acest echilibru.
Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru această perioadă. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Mulțumesc tuturor abonaților mei pentru înțelegere și pentru răbdare. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.